În perioada 2005-2013, peste 300 de comunități din Republica Moldova și-au împărtășit bunele practici care au fost publicate în 3 antologii, iar 44 practici de succes au devenit subiectul a 4 filme documentare distribuite în rândul reprezentanților autorităților publice din toată țara. Am ținut ca să avem ca motivație și obiectiv ca cât mai mulți copii să meargă la Cumpăna, să cunoască primăria, să cunoască oamenii din Cumpăna și să vadă marea, fiindcă mulți din ei sunt din familii vulnerabile care n-au putut să-și permită și nu se știe dacă vor mai putea ca să aibă posibilitatea de a merge la mare. Acest lucru se datorează parteneriatului de colaborare între satul Budești și Comuna Cumpăna din România, inițiat acum 5 ani. În cadrul proiectului, participanții din Republica Moldova s-au odihnit pe malul Mării Negre și au cunoscut mai îndeaproape Comuna Cumpăna și tradițiile românești. Aspectul comunicării rămâne a fi despre unul primordial la noi. Încercăm pe diverse căi să discutăm cu oamenii de aici din oraș, să încercăm să promovăm ceea ce facem noi, să fac sondaje electronice cu populația, unde ne interesăm de cele mai stringente probleme. Iată aici aveți repartizarea orașului în mai multe porțiuni, unde fiecare lucrător a primăriei și are sectorul lui de stradă, unde merge la fiecare cetățean acasă. Fiecare cetățean încearcă să afle problema pe care o are. Pentru a consolida relația de cooperare cu cetățenii, Primăria orașului Edineț utilizează toate mijloacele posibile de comunicare: pagina web, rețelele de socializare, buletine informative, pliante, sondaje publice și chiar panouri amplasate în oraș. Prin intermediul practicii, administrația publică locală își dorește să motiveze cetățenii pentru o participare activă în procesul decizional. Primul pas a fost făcut în anul 2011, când a fost creată pagina web a primăriei, primariaedineț.md. Da, ideea proiectului a fost din start că nu a fost informat populația, ce s-o ocup primărie, ce s-o ocup consiliere. Ideea a fost de orice ședință, să avem de ședință Consiliului Local, volanțele care le fac în toată lunea dimineața, achiziții publice și transparente. Și știți cum acum tineretul e plecat după hotare, este o problemă. Ei tot vreau să știi ce se întâmplă în sat. Accesând site-ul Larga MD, ei văd la momentul online, văd ce se întâmplă noi. Astfel, este îmbunătățită calitatea prestării serviciilor publice, consolidată cooperarea cu societatea civilă și sporită transparența administrației publice locale. Cel mai vechi cor din Republica Moldova, care a celebrat recent 106 ani, îl întâlnim în Comuna Lozova. Corul Doina Codrului numără astăzi 46 de membri, cel mai în vârstă membru are peste 90 de ani. Tot în acest cor se întâlnesc dinastii de 3 sau chiar 4 generații. Pentru a promova tradiția muzicii corale, Primăria Lozova și Consiliul Raional Strășeni, în parteneriat cu Mănăstirea Strâmba Jiu din România, au decis să organizeze festivalul concurs Ecoul Codrilor. Acesta a fost desfășurat la 21 iulie 2013 în Poiana Codrului, reunind ansambluri corale din raioanele Strășeni, Călăraș și Orhei. Proiectul memorialului este unul din cele mai importante și mult așteptate evenimente și obiecte care țin de istoria Comunei Minget. Primul monument din Republica Moldova dedicat victimelor foametei este complexul memorial din Comuna Mingir, inaugurat în mai 2014. Acesta prezintă evenimentele politice, socio-economice și culturale pe care le-au cunoscut locuitorii satului în ultimii 30 de ani și are menirea de a proteja și restaura moștenirea localității. Grădinița în care ne aflăm azi, ea a fost un bloc de la școală, s-a făcut reparație capitală. Activăm 5 grupe, la număr de 127 de copii, inclusiv avem grupa de creșă,
unde sunt primiți copiii de la doi anișori. Grădinița Romanița din Molovata a fost deschisă datorită unui proiect amplu de reprofilare a unui bloc neutilizat al Liceului Teoretic Ștefan cel Mare. Cu efortul comun al educatorilor și personalului de la grădiniță, a fost reparat acoperișul, modernizată fațada instituției, amenajate sălile de studiu. Mai mult, au fost efectuate lucrări de eficientizare și conservare a energiei. Astăzi, grădinița oferă condiții accesibile de studiu copiilor din familiile vulnerabile, fiind scutiți de taxa de școlarizare. Comuna Ruseștii Noi devine tot mai cunoscută datorită livezilor de cireși. Trebuie să fie ceva inedit, original de la noi din sat, dar deoarece noi suntem renumiți cu cireșele noastre care cresc în fiecare grădină, pe deal, pe marginea drumurilor. Pentru promovarea tradiției, locuitorii au dat naștere unui festival al cireșilor. Pentru că nivelul de natalitate din satul Sireț este unul ridicat, administrația publică locală a venit cu soluția pentru a reprofila un bloc neutilizat al Centrului de Sănătate în grădiniță, a doua în localitate. Am decis să o reutilăm în grădiniță pentru copii. Primul etaj a fost reutilat și am deschis 4 grupe pentru 80 de copii, însă la moment avem 96 de copii aici. Ceea ce reprezintă circa 70% din totalul copiilor de vârstă preșcolară din sat. Идея проведения недели борьбы с коррупцией родилась в результате ознакомления с опросами общественного мнения, в которых говорилось о том, что уровень коррупции в органах местного публичного управления достаточно высок. Самая главная наша цель была довести до сведения молодежи о том, что такая проблема в обществе существует, и постараться через их призму осознать и довести до сведения уже и остальных жителей города о том, что это проблема сегодня для молдавского общества и что с этим феноменом нужно бороться всем вместе, начиная, скажем так, с себя. 25% dintre locuitori consideră corupția ca fiind principala problemă din Soroca, după șomaj și sărăcie, iar poliția, instituțiile medicale și cele de învățământ sunt percepute ca fiind cele mai corupte instituții din oraș. Străzile Bernardații și HD din orașul Ungheni au fost renovate. În rezultat au fost create 5 parcări publice cu 180 de locuri, au fost amenajate 6.000 m2 de spații verzi, au fost renovați 1,52 km de stradă și 2,5 km de trotuare. Astfel, zilnic 2000 de autoturisme circulă în condiții bune de trafic rutier. Un proiect care presupune circa 9 km lineari de trotuar și 2 străzi Bernardații și HD care au fost reparate capital cu schimbarea sistemului de scurgere a apelor pluviale, cu toate rețelele inginerești subterane. Este un proiect realizat într-o zonă foarte aglomerată și un număr foarte mare de ungheneni au putut să beneficieze de rezultatele acestui proiect. Începând cu luna iulie 2013, accesul spre Casa Muzeu Alexei Mateevici a devenit mai facil. A fost construit un drum modern, cu lungimea de 330 metri, care asigură accesul la muzeu și la biserica din localitate. Instituția avea nevoie de un drum de acces. Autocarele care veneau încoace nu puteau să pătrundă pe drumul foarte cotit. S-au creat condiții optime pentru accesul și parcarea mijloacelor de transport în zona instituției, cât și spre biserica din localitate. Un proiect amplu de antreprenoriat social care susține și promovează valorile cultural-turistice este Centrul Intercomunitar Multifuncțional din satul Băhrinești. Centrul dispune de o sală pentru concerte, o sală multimedia modernă, o bibliotecă, o cafenea, rețea Wi-Fi, un scoar estival unde au loc diverse activități culturale pe timp de vară și chiar un hotel. Ideea noastră a fost să revitalizăm un centru cultural
unic ca arhitectură și istorie, să creăm un centru multifuncțional, intercomunitar, de care să beneficieze reprezentanții tuturor categoriilor de vârstă din localitate și, în general, din regiunea de nord. Atelierul prezintă o oportunitate pentru femeile care au copii mici, bătrâni, să lucreze la obiecte de artizanat și să câștige mijloace financiare pentru familiile lor. A fost consolidată relația dintre locuitori, s-au creat condiții pentru dezvoltarea antreprenoriatului social, iar tinerii și copiii au găsit un cămin unde își pot dezvolta talentele. Primăria orașului Călăraș a oferit un cadou frumos copiilor chiar de ziua lor. În 2013, pe 1 iunie, a fost inaugurat Parcul Central proaspăt renovat, considerat de către locuitori drept o carte de vizită a orașului. Am făcut un sondaj și în baza sondajului noi am găsit că problema cea mai mare pentru tineri este restabilirea locului pentru odihnă, pentru tineri, familii și copiii din oraș. Aici a fost amenajat un teren de joacă pentru copii, reconstruit havuzul, instalate corpuri de iluminat și plantate 10 de specii de flori care dau culoare parcului. Primăria satului Cetireni a elaborat propriul plan urbanistic general și un proiect tehnic pentru construcția unei porțiuni de drum de 1,5 km. Pe parcursul anilor, Consiliul Local Cetireni a atras o deosebită atenție dezvoltării infrastructurii localității noastre. Ne-am propus să implementăm acest proiect din considerentul că localitatea are nevoie de dezvoltare socioeconomică în continuare. Prin intermediul acestei practici, administrația locală intenționează să soluționeze problema a circa 100 de gospodării care sunt amplasate în apropiere de pădure, unde din cauza ploilor drumul este deteriorat. Cartea de vizită a Comunei Lozova este festivalul etnogastronomic Bostaniada. Festivalul sărbătorește roadele toamnei și splendoarea acestui anotimp printr-o expoziție a celor mai mari și ciudați dovleci. Tot la festival pot fi întâlnite meșteșuguri inspirate din natură, o paradă a costumelor, sculptură în dovleci, degustări de vin și bucate alese. A promova cultura bostanului pentru un mod de viață sănătos. 2. Pentru a organiza o activitate în așa fel ca gospodarii din localitate să-și poată realiza ceea ce ei au agonisit un an de zile și au strâns acolo în cămară, în veci. Scopul evenimentului este de a susține și promova economia rurală la nivel local. Fondul pentru Tineri Varnița este un fond special destinat finanțării proiectelor inițiate și implementate de către tineri pentru dezvoltarea comunității. Săptămânal, membrii fondului, 13 tineri cu vârsta cuprinsă între 15 și 19 ani, se întâlnesc pentru a stabili activitățile necesare pentru soluționarea problemelor din comunitate și pentru a identifica noi fonduri. Ideea Fondului pentru Tineri în satul Varnița a venit de la membrii Asociației Tineret Șansa din localitate. Beneficiarii proiectului sunt tinerii din satul Varnița, Gura Bâcului și Transnistria, adică Bender, Tiraspol. Din momentul creării acestui fond, tinerii au reușit să colecteze bani, apoi să implementeze 10 proiecte. Au încheiat acorduri de parteneriate cu actori din localitate și regiunea transnistreană. Cel de-al doilea proiect din această localitate este Centrul de Sănătate, deschis în februarie 2014. Centrul de Sănătate Varnița acordă asistență medicală primară locuitorilor satului Varnița și celor din regiunea transnistreană. Care a fost scopul proiectului nostru inițial de start? Să consolidăm încrederea între cetățenii de pe ambele maluri ale Nistului prin prestarea serviciilor de calitate aici la Centrul nostru de Sănătate Varnița.
7 instituții preșcolare din cele 35 existente în oraș au renunțat la sistemul centralizat de încălzire, în rezultat fiind instalate cazangerii autonome. Astfel, au fost excluse pierderile de energie suportate anterior la transportarea energiei termice. A fost asigurată și aprovizionarea cu apă. Если говорить о идее, то она вытекает из тех обязательств, которые есть в муниципе после подписания соглашения мэров об энергоэффективности и снижению выбросов в атмосферу СО2 к 2020 году на 20%. Мы являемся подписантами этого соглашения, и поэтому все энергосберегающие технологии, которые мы начали внедрять, они имеют начало именно с подписания этого соглашения. Первым серьезным проектом, который был реализован, это, конечно, децентрализация отопления в детских дошкольных учреждениях. Proiectul de construcție a centralei termice pe bază de biomasă a contribuit la diminuarea cheltuielilor pentru sursele energetice cu până la 30%, peste 2000 de metri pătrați încălziți și condiții mai bune de studiu și activitate pentru 230 de elevi și personalul didactic. Scopul proiectului a fost îmbunătățirea calității educației și de studiu a copiilor de la gimnaziu prin crearea condițiilor optimale de activitate. De mult se cerea construcția acestei cazangerii, deoarece cazangeria veche era amplasată la o distanță de 100 de metri de gimnaziu, practic încălzeam atmosfera. La grădinița de copii au fost instalate 60 de panouri solare care captează energia solară și o transformă în energia electrică și termică. Ne-am gândit că cea mai vulnerabilă poate instituție este grădinița de copii, unde am vrea ca copiii să aibă apă caldă, copiii să aibă energie tot timpul, să nu depindem de cineva care poate ne deconectează lumina și nu se poate pregăti o masă caldă. Acest sistem valorifică sau reduce consumul anual al grădiniței cu aproximativ 15.000 de kWh anual. Acest sistem generează o cantitate de energie de aproximativ 500 de litri de apă caldă pe zi. Noul sistem de încălzire permite producerea a 2000 de kW energie electrică pe lună și 500 litri de apă zilnică. După construcția gimnaziului grădiniță din comuna Cotul Morii, a fost instalată o centrală termică pe bază de biomasă. Centrala termică are o capacitate de 240 de kW pe oră și încălzește peste 2700 de metri pătrați. Dând în exploatare la 1 septembrie gimnaziul grădiniță din comuna Cotul Morii, era necesar de stabilit și încălzirea acestui edificiu, gimnaziul grădiniței, și am implementat proiectul energie pe bază de biomasă bricheți și nu este așa de costisitor ca pentru procurarea cărbunelui. Cu efortul comun al administrației locale, al comunității și donatorilor, în comuna Pârlița au fost instalate peste 75 de corpuri ecologice de iluminare stradală. Corpurile de iluminat au fost instalate pe o porțiune de 6 km. Este un lucru necesar mai ales pentru copii, pentru tineret, pentru oamenii vârstnici. Pe timp de noapte este cam și periculos în timpul de față, dar și necesar ca oamenii să poată orienta. Un atelier de 5 zile, moderat de instructori din Moldova și Ucraina, a avut drept obiectiv informarea populației cu privire la disponibilitatea și eficacitatea utilizării resurselor solare. Până la sfârșitul sesiunii de instruire, participanții au reușit să confecționeze cu materialele proprii primul colector solar care este astăzi instalat la grădinița de copii din satul Ciumai. În proiect era stipulat o sumă de bani care nu bani au fost dați la fiecare participant, dar au fost date materiale. Materiale pentru a pregăti un colector. Dar în calitate de contribuții, omul trebuia să-și pui în funcție capacitățile lui și o parte din materiale care îi mai trebuia. Îi trebuia să-și cumpere, să-și facă un rezervoar, să-și facă ca un fel. Astăzi 20 de familii și copiii din grădiniță au apă caldă la dispoziție folosind numai energie solară.
Elevii din Comuna Antonești au început noul an școlar cu dreptul, deoarece gimnaziul din sat oferă toate condițiile necesare pentru studii de calitate. Cea mai nouă schimbare este pardoseala din sala de sport, care nu a fost reparată mai bine de 30 de ani. Astăzi, în această sală se antrenează atât elevi cât și echipele de basket sau tenis de masă. Practic s-a schimbat totalmente atracția copiilor față de sport, față de orele de educație fizică, au început să vină, fiindcă este o calitate a pardoselor foarte bună și este foarte bine de petrecut orele. În perioada rece a anului, angajații de la întreprindere efectuează lucrări sanitare de curățire a fâșiilor forestiere din teritoriu, apoi distribuie lemnele pentru foc la un preț redus sau chiar gratuit bătrânilor solitari și altor categorii de populație aflate în situație de risc. A fost fondată întreprinderea municipală Bădi Prim pentru prestarea serviciilor de apă, a moarei și piață și salubrizare. Condiții mai bune de studii au și elevii gimnaziului Constantin Stere. Clădirea instituției arată mai bine după ce au fost realizate lucrările de reparație. În parteneriat cu administrația publică locală, Asociația Părinților Pedagogilor din Gimnaziul Jaucur a apărut ideea ca să îmbunătățim căile de acces a copiilor la grădiniți și la gimnaziul din satul Jaucur. Totodată, atât gimnaziul cât și grădinița Prichindel, amplasată în cadrul aceluiași bloc de studiu, au fost conectate la sursele energetice de biomasă, cazangeria instalată având o capacitate de 320 kW. În rezultat, aproximativ 50% din cheltuielile pentru încălzirea clădirii sunt economisite. Al doilea cel mai mare stadion cu covor artificial din Moldova îl putem găsi în Lozova. Construcția terenului a fost determinată de lipsa unei săli de sport și de crearea condițiilor pentru promovarea sportului în localitate. Practica este una inedită, deoarece la implementarea acesteia au fost implicați mai mulți actori sociali. Starea clădirii și a spațiilor de lucru din primăria comunei Mingir era dezastruoasă. Reparații semnificative nu s-au făcut încă din anul 1978. Anul acesta au fost renovate toate cele 11 birouri, coridoarele, holul și sala de ședințe a Consiliului Comunal. Elementul inovativ care deosebește această practică de practica altor localități se caracterizează prin faptul că toate lucrările de reparație au fost realizate cu forțele proprii ale angajaților primăriei, fiind implicate 23 persoane, fiecare persoană investind munca voluntară egală cu 144 ore fiecare. Toți care vine, toți oaspeții vin la primărie, așa? Și când ved un lucru frumos și văd că asta, își fac o impresie foarte bună despre localitate, cât și despre primărie. După orele de lucru, sâmbătă, duminica și când au fost sărbătorile, adică zilele libere cu roșu în calendar, deci noi am ieșit la lucru. Prima stație de epurare a apelor uzate din Moldova, care utilizează tehnologia zonei umede construite, și cea mai mare instalație de acest tip din Europa o găsim doar în orașul Orhei. Având o suprafață de 5 hectare, aceasta este una dintre cele mai mari din lume în ceea ce privește epurare secundară, care folosește tehnologii naturale. Stația de epurare, de fapt, fiind istoria de succes prin efectul sinergic al partenerilor care au fost și care ne-au dat posibilitatea, într-adevăr, să avem cea mai mare stație de epurare pe zone umede construite în Republica Moldova și chiar în Europa de Est. Care este impactul cel mai mare al acestei stații de epurare? Este impactul ecologic, deoarece în râul Răut se va deversa apă mult mai curată decât este acum în râul Răut. 1 și 2, ridicarea nu atât nivelului de trai numai, da? Dar ridicarea nivelului de sănătate a oamenilor. Un alt proiect implementat este modernizarea sistemului local existent de management al deșeurilor în Orhei și 4 localități rurale vecine. Acesta constă în colectarea separată, reciclarea și crearea poligoanelor moderne de stocare a deșeurilor nereciclabile din oraș și din satele Mitoc, Pelivan, Step Soci și Bolohan. Astfel au fost construite 33 de platforme pentru depozitarea selectivă a deșeurilor.
Pentru a asigura o conexiune mai bună între drumurile locale cu rețeaua de drumuri naționale R1 și R17, mai mult pentru a garanta accesul către instituțiile sociale din comună, a fost asfaltată o porțiune de 1,978 km de drum dată în exploatare la 7 iulie curent. Ideea construcției o porțiune de drum în localitatea noastră a venit în cadrul adunării generale a localității, unde și până la urmă am ajuns la concluzia că este necesar cel mai tare porțiunea asta de drum care leagă localitatea noastră fiind cam lungușoară, leagă gimnaziul, muzeul, biserica de centrul localității, de primărie, de farmacie, centrul de sănătate, grădinița de copii, liceul. Și s-a primit un lucru minunat, este de bun augur pentru cetățenii noștri, sunt foarte unii dintre ei și mai fac glume, spune că Europa a venit la noi acasă. Actualmente, pe lângă 800 de gospodării, de apă curată mai beneficiază 5 instituții publice și 12 agenți economici. Apeductul, construit în anul 2012, are o lungime de 12,7 km și este gestionat de întreprinderea Rusești Noi. Era o problemă mare aprovizionarea cu apă a populației. Dacă în partea de sud a satului câteva gospodării aveau apă, apoi în partea de nord a satului majoritatea locuitorilor nu aveau apă. Casa de cultură din comuna Rusești Noi nu a fost reparată de mai bine de 40 de ani. În rezultatul renovării acestui obiectiv cultural, urbanistica satului s-a schimbat considerabil, a devenit mai europeană, iar activitățile pe care le desfășoară locuitorii în această casă de cultură le oferă un sentiment de mândrie. Sunt două cercuri de artiști, ne gândim să mai deschidem încă două. S-a amplasat biblioteca publică, care acum intră într-un proiect Novateca și vor fi 4 calculatoare conectate la internet Wi-Fi. Astfel, viața culturală a satului s-a pornit, s-a deschis și merge înainte. În parteneriat cu organizația umanitară Norge Moldova și Asociația Obștească Baștina, a fost creat Centrul Social pentru Copii cu Dizabilități și cei din familiile social vulnerabile. Printre activitățile pe care le desfășoară copiii se numără pregătirea temelor pentru acasă, lecții de desen, croșetat, jocuri de dame, lecții IT și diverse activități distractiv-educative. Copiii găsesc aici adăpost, o masă caldă și îngrijirea de care au nevoie, iar cantina socială și sala de reabilitare recent inaugurate întregesc serviciile de care beneficiază acești copii. Și noi am participat cu o practică de succes, în opinia noastră, pe care o considerăm, este crearea unui centru social pentru copii cu dizabilități și din familii sărace, un centru care, de fapt, este, considerăm noi, în opinia noastră, de perspectivă, deoarece Republica Moldova este oferită cu o atenție, să spunem așa, mai mică în domeniul acesta social, deoarece avem în localitate mulți copii cu dizabilități, mulți copii din familii sărace și am considerat oportun să creăm acest centru pentru a oferi mai bune condiții de incluziune socială a acestor copii și totodată să le creăm toate condițiile necesare pentru activitatea și funcționalitatea acestui centru. Unul dintre proiectele de succes din orașul Soroca este Aleea Îndrăgostiților. Aici vin tineri care abia se cunosc sau care se căsătoresc și își omagiază căsătoria. Aleea include un foișor, un arbore al dorințelor și un pod unde tinerii își unesc destinul. Вице-премьер по инфраструктуре, который старше меня, сказал о том, что во времена его родителей как раз на том месте была беседка. И мы решили расширить и поставить эту скамейку для влюбленных в беседке и уже установить еще несколько скамеек для того, чтобы побольше влюбленных могли проводить время в этом месте. Естественно, попасть в эту беседку нужно было бы уже через мостик, который должен был быть переброшен через канаву. А когда мы стали работать уже над проектом, то автор проекта, она предложила установить рядом и дерево желаний.
Astăzi, în oraș există 12 terenuri de joacă pentru copii. Unul dintre primele terenuri de joacă de acest fel este Guguță, amplasat chiar în centrul orașului. Tot în centrul orașului se află și un teren modern cu 18 aparate de sport. Noi am redobândit prin decizia prin hotărârea judecății un teren în centrul orașului, la care cândva a fost instalat teren de joacă pentru copii și am decis să-și construim acolo treptat orașelul copilăriei. În anul trecut am ieșit cu propunerea să-și alocăm din sursele Consiliului Rășănesc 120.000 de lei. Practica de succes inițiată în anul 2013 constă în reparația capitală a sondei arteziene, amenajarea zonei de protecție sanitară și, nu în ultimul rând, construcția apeductului cu o lungime de 7,8 km. Am trecut în 2013, s-a primit că am încheiat acest proiect și am aprovizionat satul totalmente cu... Am construit un apeduct, fântână arteziană, cu turnul, am reabilizat și acum dispun de apă potabilă. Tot satul sunt foarte satisfăcuți. Mai bine ca apa, cred că nu este altceva ca pentru sănătatea omului și pentru orice. Istorii de succes, inițiative remarcabile, parteneriate durabile și experiențe demne de urmat sunt cuvintele ce caracterizează prin excelență programul bunelor practici ale autorităților publice locale din Republica Moldova. Astfel, reprezentanții administrațiilor publice locale au oportunitatea de a se inspira și a aplica în localitățile lor cele mai reușite modele de dezvoltare comunitară.